Bună seara din nou, numele meu este Simona Lebădă. Mă bucur tare mult să fiu aici cu voi. Începem ediția 42, o ediție specială, zic eu, pentru fiecare dintre noi, nu doar pentru mine, pentru că are un titlu dureros, dar în același timp care bântuie multe familii. Din păcate, este vorba despre dependențele, iluzia acestei vieți. O să încep așa să mă prezint ca să vă faceți o părere despre mine, cei care nu ați mai participat în săptămânile noastre de îndrumare. Numele meu este Simona Lebădă, sunt utilizator de uleiuri esențiale din 2017. Din 2017 și până a început acest program, programul Dăruim Renaștere, am fost un utilizator oarecum pentru propria mea viață și propria mea familie. Ulterior, însă, în momentul în care am observat care sunt beneficiile acestor uleiuri esențiale, uh, a venit natural, practic, împărtășirea către uh, toți cei care își doresc să afle mai mult despre ce înseamnă un ulei esențial cu grad terapeutic. Undeva din 2021 a început acest program, care se desfășoară, iată, lună de lună, atât pe teme pentru noi, oamenii, însă avem și o săptămână de îndrumare care se coordonează pentru animale. Acolo sunt cu totul și cu totul alte teme, însă ceea ce spun eu este extraordinar e faptul că de-a lungul acestor ani am ajuns la foarte mulți oameni și iată, suntem într-o continuă dezvoltare. De ce din 2017 și până prin 2021 n-am făcut nimic sau mai mult mai puțin, să nu spunem totuși nimic, mult mai puțin în a împărtăși? Aș putea spune că tot uleiurile esențiale m-au susținut în vindecarea aceasta și anume a nu cumva să fiu judecată, da, pentru ceea ce folosesc când am susține sănătatea fizică, emoțională, dar și spirituală. Ei bine, asta este o parte a poveștii mele. Voi continua pe parcursul la acestor 3 zile să vă mai povestesc din ceea ce sunt eu, însoțită cu uleiurile doTERRA. Și după cum am început, vorbim despre dependențe. Este ziua cu numărul 1, zi în care vom discuta despre protocolul pe care noi îl folosim în această săptămână de îndrumare. El nu a fost ales absolut deloc întâmplător și o să vedeți în slide-urile ce urmează. Bun. Literatura de specialitate spune cam în felul următor. Dependența este un termen des întâlnit, da? Uh, El se referă la starea în care o persoană devine dependentă de ceva anume. Inițial, adicția aceasta poate părea plăcută, dar pe măsură ce este folosită în mod continuu, devine compulsivă și poate afecta grav viața socială și profesională a individului, punând în pericol chiar sănătatea sa. Dependența este un proces în care un comportament care aduce plăcere, cât și alinare unui disconfort, se transformă într-un tipar caracterizat prin incapacitatea repetată de a controla comportamentul respectiv și de a opri realizarea lui, indiferent de consecințele negative semnificative. Tot ce spune literatura de specialitate, eu am sintetizat într-o frază și din punctul meu de vedere dependența reprezintă tot ceea ce este făcut prin exagerare. Sunt, bineînțeles, mai multe tipuri de dependențe. Unele dintre ele par a fi, din punct de vedere social, grave, dar, din punct de vedere sufletesc, unele dintre ele
deși nu par a fi grave, afectează foarte mult viața personală și însăși eu sunt unul din persoanele acelea care credea că nu am niciun fel de dependență, însă o parte din echipa mea putea declara același lucru, însă în momentul în care am început să le înșiruim, am observat că lucrurile nu stau chiar așa. Um, cea mai, uh, cea mai uh, comună, comun întâlnită, în același timp și greu de identificat, este dependența de diferite tipuri de activități. Eu am pus aici doar trei dintre ele. Cumpărăturile, cei care cumpără compulsiv și care um, ajung la această formă de dependență încât pot face împrumuturi repetate pentru a cumpăra ceva ce nu le este necesar și cred că femeile aici pot să-mi confirme de câte ori în dulapul dumneavoastră stau haine care nu vă sunt necesare sau mâncare pe care nu reușiți să o consumați. Pe de altă parte, dacă este să vorbim și despre gadgeturi pe care le avem și le folosim foarte, foarte puțin, este și dependența de sport, cei care ajung la sală și fac lucrul acesta compulsiv. Ce se întâmplă? Practic, trag de organismul lor mai mult decât le este necesar și nu se limitează doar la un sport. Și aici nu vorbim despre sporturi de performanță, mare atenție, ci despre momentul în care facem lucrul acesta dintr-o furie desăvârșită, care nu-și mai găsește locul, da? Și ne refugiem astfel în sport. Pe de altă parte, cred că multe doamne pot să-mi confirme aici de dependența de curățenie, care devine obsesivă și câteodată poate nu ne lăsăm copilul să pună un pahar cu apă acolo unde nu este locul. Aceasta, din păcate, este tot o dependență. Dependența de jocuri de noroc, aceasta atunci când un membru al familiei noastre are această dependență, este destul de vizibilă și ne afectează destul de tare dacă celelalte anterior spuse nu aveau poate aceeași emoție asupra noastră, ci chiar poate ne și place să fie extrem de curat, însă atât de jocuri de noroc cât și de pariuri. Dependența de internet, iată că în zilele noastre am ajuns la o utilizare excesivă a internetului și a rețelelor sociale și o să vă rog tare mult să vă uitați la cronometrul dumneavoastră din telefon, pentru că arată o statistică și are o statistică fiecare telefon mobil acum și o să vedeți cu siguranță că o mare parte dintre noi petrec mai mult de 2 ore pe rețelele sociale și asta nu pentru a asculta vreo informație care ne poate schimba viața, ci din păcate pentru a consuma foarte mult balastru, îi spunem noi, dependența de a vedea ce fac ceilalți sau de a urmări informații, știri care nu neapărat ne sunt necesare. Cred că cea mai dureroasă, din punctul meu de vedere, dependență este dependența de muncă, este obsesia aceasta pentru muncă și eforturile constante de a fi productiv și cei mai buni. Din punctul meu de vedere, dependența lui nu sunt destul și cred că o mare parte dintre noi, din păcate, pe partea aceasta de a demonstra prin muncă, purtăm în noi o suferință care este destul de apăsătoare. Dependența de tutun, iarăși aceasta este una foarte vizibilă pentru că fumatul excesiv sau de țigări și produse de tutun este vizibil și știm că persoana respectivă nu se poate lăsa și spunem noi că aceia sunt cei dependenți cu adevărat, nu cei pe care i-am spus eu anterior. Dependența de substanțe, iarăși, este la fel de vizibilă și afectează viața nu doar a membrului dependent, ci și a membrilor din familie, cea de alcool, droguri și alte substanțe. Dependența de mâncare, și aici vorbim despre consumul excesiv de alimente, adesea neesențiale pentru nevoile nutriționale și aici, din păcate, mă uit foarte mult la copiii noștri, care, din păcate, neavând o structură a alimentației,
au comportamente compulsive atunci când vine vorba de a mânca ceva dulce și nu este niciun fel de problemă dacă copilul cere dulce, ci dacă lucrul acesta îl face compulsiv, iar părintele nu poate să stăpânească acest comportament al lui prin structura pe care îl ajută în primii ani de viață să-și o formeze. Dependența de sex, foarte rar se vorbește despre această dependență. Noi, din păcate, încă avem subiect tabu pe partea aceasta, însă sunt comportamente sexuale compulsive și impulsuri constante și aici o să vă rog să vă uitați în special la bărbați, pentru că la ei este, din păcate, mai vizibil, nu că la doamne nu este. Puteți să faceți analiza aceasta și la dumneavoastră, însă o să vă rog să analizați corpul, cum se manifestă atunci când este compulsiv, pentru că atunci când vorbim despre o sexualitate compulsivă, vorbim despre o urgență, da? Și corpul nostru, practic, manifestă obsesiv acea urgență fără a observa dacă într-adevăr există necesarul biologic cu adevărat în corpul persoanei dependente. Dependența de pornografie, din păcate, este nouă, are câțiva zeci de ani, dar se răspândește mai ales în rândul tinerilor și este îngrijorător pentru că consumul acesta de materiale pornografice, din păcate, îngrădește dezvoltarea fizică a generației care urmează, dar nu vorbim doar despre cei care sunt într-o dezvoltare, ci este și din zona persoanelor adulte consumatoare de pornografie, dependența de alte persoane și aici putem spune că atunci când există o neputință în a lua decizii singur și a-și asuma responsabilitatea fără acordul altor persoane, o persoană nu poate lua efectiv o decizie. Și narcisismul, care din păcate, și acum o să vă rog să vă uitați în stânga și în dreapta cât de mult botox regăsim pe stradă, pentru mine este înfiorător asta, pe lângă faptul că multe, și din păcate asta se întâmplă la femei, multe femei sunt în această situație și cel mai important este să-și clarifice din fiecare dependență, nu doar în aceasta, primul pas este să-și clarifice această dependență de narcisism și de a arăta cel mai bine. De fapt, acest sistem de valori nu este al lor, ci este creat din exterior, din păcate, pentru a ajunge la același lucru cu care oarecum am început, acela de a fi destul. Acestea sunt tipurile de dependență în mare, pentru că cu siguranță mai sunt și altele, dar acelea izvorăsc oarecum din aceste tipuri de dependență. Și o să vorbim, bineînțeles, despre protocolul nostru și de ce am ales acest protocol, pentru că el nu este absolut deloc întâmplător ales. Cei care sunt înscriși în doTERRA pot folosi acest protocol săptămâna aceasta și poate că chiar îi rog să revină cu un feedback pentru a observa stimulii compulsivi, dacă există în aceeași măsură sau nu, pentru că protocolul acesta este menit tocmai pentru a identifica și a reuși să controlezi stimulii. Și vorbim despre un guard, Grapefruit Motivate și Blake Paper în acest protocol. Prima mostră de 1 mililitru conține 10 picături de unguard și 10 picături de grefă. Acestea se utilizează cu o capsulă vegetală și vă invit dimineața să puneți 5 picături din acestea micuțe. De fapt, 5 picături înseamnă aproximativ o picătură
da, pentru că sticluțele mici care ajung la cei care vor primi mostre, undeva săptămâna viitoare ele vor ajunge la destinatar. Picăturile acelea înseamnă aproximativ o picătură la 4 puse micuțe. Rugămintea mea este să se folosească 5 picături din acest amestec și să se pune într-o capsulă vegetală pentru că onguardul are cinnamon și clove care sunt uleiuri fierbinți și este de dorit să se folosească cu o capsulă vegetală. Iar un al doilea amestec, cel de Motivate cu black pepper, de data aceasta, acesta se folosește topic. În 5 ml de ulei purtător sunt puse 8 picături de Motivate și 3 picături de piper negru. Acest blend se folosește în zona proiecției inimii, da? Și în spatele cefei. După care, vă rog tare mult, de 5-6 ori se inhalează din palme. Pentru cei care au mai mult timp la dispoziție, le recomand să folosească acest amestec de 3 ori pe zi, însă minim de 2 ori pe zi este de preferat să fie folosit. Și acum o să trecem la partea de ce tocmai acest protocol, de ce el a fost folosit sau recomandat sub forma aceasta. Ce se întâmplă cu noi în momentul în care avem parte o dependență? Avem două elemente importante, unul fizic și unul emoțional. Din perspectiva neurobiologică, dependențele sunt strâns legate de centrul plăcerii din creier și de neurotransmițătorul numit dopamină. Practic, e nevoia aceea de plăcere. Acest lucru sugerează că nevoia de a utiliza substanțe sau de a realiza activități care eliberează dopamina poate fi rezultatul unui deficit al acestui neurotransmițător. Ce facem noi practic? Cu ajutorul uleiurilor esențiale vom susține acest neurotransmițător și toate uleiurile care au fost alese pentru acest protocol sunt venite din sfera susținerii neurotransmițătorilor care eliberează dopamina. Emoțional însă este vorba despre o stimulare, fie căutarea unei conexiuni sau lipsa unei conexiuni pe care nu o pot obține și cel mai grav este că nu cred că o voi putea obține vreodată. În felul acesta, de fapt, începe dependența, pentru că nu o am și nici nu o pot obține, o compensez cu ceea ce cred eu că mă consolează. Practic, dependențele vin din un stimul care ne consolează într-o anumită nemulțumire emoțională sau sufletească, spuneți-i cum doriți dumneavoastră. Tocmai din cauza aceasta s-a ales fiecare ulei și o să încep să-l descriu mai mult pe partea emoțională. De ce? Pentru că deja am spus că am utilizat fiecare ulei esențial pentru a aduce beneficii neurotransmițătorilor de dopamină. O să vă dați seama, de altfel, și din descrierea emoțională a acestor uleiuri esențiale, că da, ele vin practic să calmeze și să curețe ceea ce nu este necesar corpului nostru pentru a reuși să aducem în echilibru acest neurotransmițător. În primul rând, portocala sărbatică, care îți dă onguardul este un amestec, da, de uleiuri esențiale. El conține portocală sălbatică, clove, cinnamon, dark, rozmarin, eucaliptus și eucaliptus. Portocala sălbatică îți dă curajul să ieși din densitate și mizerie și să alegi să cauți modalități de a te simți mai bine. Portocala sălbatică te întoarce la schema ta naturală, practic, da? Și îți revendică dreptul din naștere la bucurie. Este ca și cum îți dă starea de veselie, de a putea să zâmbești și cel mai important este că îți permiți acest drept.
Nu știu cum este la dumneavoastră, dar poate, dar nu cred că foarte mult departe de ceea ce mi se întâmplă și mie. Adult fiind, de foarte multe ori ne luăm responsabilități care poate nu neapărat ne sunt necesare. Tocmai datorită acestei responsabilități, uităm să mai zâmbim, să ne bucurăm de viață și să nu luăm lucrurile tot timpul în prea serios, ci poate să abordăm și jucăușenia. Clove, uleiul de cuișoare, este bogat în antioxidanți naturali care vă protejează corpul de daune oxidative. El îți oferă pe de altă parte și protecția la niveluri superioare și este un ulei pentru limite. Da? E important ca în dependență să avem limite sănătoase. Și nu există alt ulei mai puternic pentru a clarifica ce este al tău și ce nu-ți aparține, ce lași să intre în viața ta și ceea ce nu permiți să intre în viața ta. Cinnamon Dark, cel de-al treilea ulei, explorează tema protecției, ajutându-ne în acest caz să ne găsim armonia între a ne păzi și a ne permite căldura și conexiunea în viață, prin provocările vieții, pentru că da, viața nu este totdeauna roz și eu am crezut când eram copil asta, însă nu, și este nevoie de echilibru pentru a reuși să trecem prin aceste provocări. Pe de altă parte, în provocările vieții putem deveni defensivi și ne putem retrage din lume, ceea ce el practic, tocmai din cauza aceasta, dependenții își creează o proprie lume, da? Îi vedem de multe ori, mai ales la dependenții de alcool, au gașca lor, așa merg la băut de obicei împreună. Ce face acest ulei este ca și cum alegi să te îmbraci cu o armură puternică pentru a opri aceste atacuri ale vieții și a reuși să înțelegi de ce ți s-a întâmplat ție, de ce ți s-au întâmplat ție toate aceste lucruri. Rozmarinul este cel care aduce energie sporind memoria și amintindu-ți ceea ce este important în mijlocul suișurilor și coborâșilor vieții. Este un activator, practic, aduce implicare, concentrare, claritate și îmbunătățește memoria și aptitudinile mentale. O să vedeți mai ales la dependenții de iarbă că au pierderi destul de mari de memorie după o perioadă lungă de folosit aceste substanțe. Eucaliptus susține respirația. Cred că și dumneavoastră ați trăit, poate, momentul în care nu puteați să respirați până la capăt. Mie mi s-a întâmplat asta de nenumărate ori. Însă atunci când reușești să expiri și să inspiri, reușești efectiv să ai sentimentul de expansiune, ceea ce oferă o plenitudine a observării vieții și a faptului că corpul, de fapt, funcționează la limitele normale. Modul în care respiri comunică starea ta actuală și a fiecărei părți a corpului tău. Gândește-te când ești supărat, trist și confuz, că respirația ta, ceea ce se întâmplă cu ea este să se scurteze și să se răstrângă. În momentul în care ai o respirație plină, însă, observi cum totul se eliberează. Acest amestec, practic, este un ajutor de nădejde pentru întărirea sinelui, a capacității interioare de a-ți afirma drepturile și credințele și de a trăi integru. Proprietățile protectoare ale acestui amestec se extind de la agenți patogeni nocivi la energie dăunătoare și promovează sentimentul de a fi independent și puternic. De fapt, onguardul a fost creat pentru a avea un sistem imunitar cât mai puternic. Știm că atunci când sistemul nostru imunitar, așa cum literatura de specialitate l-a numit, este unul sănătos, sănătatea noastră este una desăvârșită. Ei bine, atunci când vorbim de sănătate, nu putem vorbi doar la nivelul
corpului, ci vorbim despre o sănătate holistică a întregului trup, minte și suflet. Tocmai pentru aceasta a fost făcut onguardul și tocmai din acest caz noi am ales să-l folosim în această săptămână de îndrumare. Un alt ulei pe care l-am folosit este grapefruitul, grefa practic, și este uleiul cinstirii corpului. O să observați la orice tip de dependență, și aici nu vorbim doar despre cele de mâncare, pentru că oarecum grapefruitul și-a stabilit așa un o idee cum că s-ar folosi în regimurile de slăbit, însă realitatea este că este vorba despre a-ți cinsti corpul. Cred că suntem conștienți cu toții, cei care suntem aici, că viața pe pământ o trăim într-un corp de carne de care trebuie să avem grijă. Da? Și trebuie să-i oferim și lui ceea ce are nevoie, nu un surplus. Și aici vorbim și de activități de tot felul, inclusiv cele fizice, vorbim și de mâncarea necesară unui trup sănătos, odihna și toate celelalte. Practic, grefa sprijină integritatea, respectând nevoile fizice ale persoanei în cauză. Acest ulei îi ajută pe cei afectați să-și asculte adevăratele nevoi fizice și impulsuri. Da, de asemenea, mai ajută să-ți asumi responsabilitatea pentru felul în care te simți. Grapefruitul ne învață că nimic în exces nu poate umple golul din inima noastră, ci asta o poate face doar dragostea, însă mare grijă, nu este vorba despre dragostea celorlalți față de noi, ci este ceea ce noi ne oferim nouă. Pe măsură ce acești oameni își asumă sentimentele și apelează la ajutorul necesar pentru a le procesa, vor înceta să mai simtă nevoia de a-și ascunde sentimentele în spatele dependențelor, abuzului față de propriul corp sau a oricărei alte formă de obsesie. Ca să recapitulez, mostra aceasta de 1 ml va conține 10 picături de onguard și 10 picături de grapefruit și rugămintea mea este dimineața, după siesta dumneavoastră și, bineînțeles, și consumul de alimente, să folosiți 5 picături într-o capsulă vegetală pentru că el este fierbinte. Blendul cu numărul 2, format din piperul negru. Da? Piperul negru reaprinde flacăra sufletului, hrănește motivația și energia, facilitând procesul de rezolvare a conflictelor interioare, le oferă celor care îl folosesc puterea de a trece peste provocările și problemele pe care le poartă în adâncul lor și îi invită să trăiască în armonie cu adevăratul sine. Pe de altă parte, piperul negru ne invită să revenim la realitate, analizând sufletul până la ajunge la acele trăsături mai puțin înțelese ale caracterului fiecăruia, pentru că da, să avem parte de diversitate, însă datorită credințelor care au tot curs de-a lungul anilor, am stabilit noi niște targete și în felul acesta am uitat că avem și o individualitate care s-ar putea să nu coincidă cu așteptările celorlalți. Fie că acceptăm sau nu adevăratele sentimente și scopuri din interiorul nostru continuă să existe, cu cât sunt mai împinse mai în adânc, îngropate sau reprimate, cu atât încearcă mai tare să se resimtă și, practic, durerea sufletească este mai puternică. Toate acestea, dacă nu sunt conștientizate și acceptate, aceste trăiri vor ieși oricum la suprafață prin comportamente imprevizibile, compulsive și sunt, bineînțeles, predispuse la dependență. Tocmai din cauza aceasta, apelăm la piperul negru pentru a reveni la realitate. Și piperul negru ajută, pe de altă parte, cei cărora ne lipsește sinceritatea emoțională față de propria persoană și avem sentimente reprimate sau ne simțim captivi, curăță toate aceste emoții și ne aduce din nou la ceea ce s-ar numi sinele sau adevăratul noi.
Tot acest blend, care este într-o sticluță de 5 ml, conține și 8 picături de Motivate, care este, așa cum îi spune și numele, un amestec pentru încurajare. Cred că toți avem nevoie de încurajare, nu doar persoanele care sunt dependente, însă o să fac aici o glumă. Deci când cineva recunoaște o dependență și înțelege că, da, cred că am o problemă, pentru că acesta este primul pas, și vine automat și întrebarea, și Simona, eu ce să fac? Păi îți trebuie 1 kilogram de voință și înarmează-te cu el și cu siguranță o să treci și peste asta. Și cred că câteva persoane au auzit de pe aici propoziția asta de la mine și cred că chiar dacă pare amuzant, da, eu chiar cred că este nevoie de ceva încurajare pentru a avea voință. Uh, Aceasta poate consta într-un ajutor personal sau în exprimarea unor cuvinte de apreciere, însă adesea aceasta presupune să arătăm unei persoane cum să facă față unei situații dificile sau să explicăm ce motive avem să credem într-un viitor mai bun. Motivate îți aduce în suflet motivație, curaj, speranță, energie și încredere, îți va ridica energia corpului, a minții și te va energiza ușurându-te de poveri și frici, îți va mări nivelul de claritate mentală și putere de concentrare. Te va ajuta să fii activ și focalizat în acțiunile tale și totodată relaxat și emoțional și relaxat emoțional. Aroma acestui ulei te ajută să primești noi înțelesuri pentru a trăi viața de zi cu zi, favorizând sentimente de compasiune, motivare și iubire de viață. Dragilor, acestea sunt blendurile pe care le punem la dispoziție. Ca să recapitulez așa cum am făcut și la primul blend, utilizarea celui de-al doilea se face pe proiecția inimii, da? Pe ceafă și se inspiră de măcar 5 ori din palmă. Lucrul acesta vă rog să-l faceți de minim 2 ori pe zi. Cei care au mai mult și dispun mai mult timp, rugămintea mea este să o facă de 3 ori. Aceasta a fost prezentarea mea pentru seara aceasta. Oarecum în prima seară tot timpul se vorbește despre protocol și de ce a fost ales acest protocol pentru a fi oferit, atât pentru persoanele noi venite, dar și pentru cele care sunt deja de atâta vreme în grupul acesta și cu toții avem nevoie de informații pentru a avea o claritate ce este nevoie pentru a ne susține organismul. Eu aici voi opri înregistrarea de pe Zoom, însă noi vom rămâne în cadru și în seara aceasta eu, așa cunoscând câteva persoane de aici, o să rog să-și împărtășească experiențele bonus pentru cei care au reușit să intre pe Zoom, pentru că este foarte dificil, să știți, să aduci o persoană cu diferite tipuri de dependență care să spună că da, am suferit de asta și da, ăștia au fost pașii prin care eu am trecut. Vă mulțumesc tare mult! Ne vedem mâine cu cauzele dependențelor și, de fapt, ce avem de făcut în situația persoanelor dependente de diferite aspecte, așa cum am discutat astăzi. O seară plăcută și rămâne să ne vedem mâine începând cu ora 20.